Salutare, muy bine găsit la un episod de Minecraft Pocket Edition. Cu satul. Așa învăț o tehnică bună de a prinde flint. Am încercat. Mamă. Deci, faci așa. Da. Nu scai. Pui înapoi. Pui așa. Pui înapoi. Pui înapoi. Pui înapoi. Pui înapoi. Alo, frate, nu mai avem putere în pachetez. Ați văzut? Flint. Nu mai de mult timp pentru că am fost la în excursie de fapt. Nu știu. Am fost în excursie și n-am avut timp. Da, eu să filmez, eu eram încurcat în pământ. Și ce era pus să-i faci, bă? Chiar dacă nu. Atunci, cred că pot. Pentru că am mers în excursie. Da. Sunt în excursie și pot. Minecraft, o să filmez Eu nu că au fost mult în excursie, mie mi-a plăcut foarte mult. Aș fi făcut vlog, dar avem modul și mă lăsa să filmez cu televiziunea. Adică cu Geo, îți mai zice. Băi, da. Bricks putem să facem. Da. Flint și cu ce? Facem 3 pâini repede. Pac. Thank you, what is this? Bine. Temperamento, mișcă, lento, scuzați-mă, dar eu ieși mă cu mătănchile. De aici, boss. E plin de frici, boss.
futu-te în cur cu haul tău, tipul. Marș, mă, pista, mă. Da, și episodul de la care v-am de like, să vă abonați la canal și ne vedem data viitoare. Pa, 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 pa.